Și sunteți pe canalul Kevin Guliciu Gabriel. Hai să ne jucăm Minecraft. Haideți. Eu doar și nu înțeleg nici bine. Aolo. Și... Faceți-mi pasă Și acum noi ne jucăm. Uitați. Vă place? Uite că ești încolo să nu se audă. Îmi cer scuze că între... Și uitați ce am eu aici. Ați văzut bine? Vedeți bine, nu? Agugu gaga! Să folosesc asta. Doare? Da. Filmează. Nu marcă doare. Filmează. Să filmează. Uite, drăguț, drăguț, că ți-ai drăguț. Tăceți! Drăguț. Ce mă nervezi? Iată, nu vreau să vii la mine. Și acum voi face... Uite, uitați. Se pierde. Foarte sus. Uite, apă. Să mai luăm apă. Dragulișuc. Uite n-al caset. Dar nu mă ghem, poate